ai o piesă frumoasă făcută aici în mașină la Finu Trifu. Câteva cuvinte despre viața asta de zi cu zi. Și cei care cunosc istoria mea, învingător. Pentru cei care înțeleg cu adevărat ce se întâmplă și pentru cei puternici care rezistă indiferent de mișcare. Să nu uităm că e și Caisă lângă noi. Se știe. Ăsta e alt episod. Un alt fel de episod. Măi, Doamne, s-au pus dușmanii la sfat. Măi, Doamne, s-au pus dușmanii la sfat. Cu toți vor să-mi dea la cap. Măi, Doamne, eu îmi bag de viața mea. Măi, Doamne, eu îmi bag de viața mea și fac bine meseria. Că asta e plăcerea mea. Nu pot să-mi schimb inima. Vai, mama, dar ce nu știu dușmanii mei, că am oameni între ei ce se vând pe 2-3 lei. Ei mi-aduc mesajele să mă feresc de rele, că nu sunt nemuritori, un pas înaintea lor. Așa voi fi toată viața, că așa m-a născut mama. Nu pot să-mi iei valoarea. Și atunci când sunt supărat, mai, Doamne, și atunci când sunt supărat, dau telefon la băiat, uite tot ce s-a întâmplat. Dau telefon la fata mea și uite toată lumea rea, că un foc mare mă arde pe aici în străinătate. Dar am o vorbă să vă spun, șef am fost și șef rămân. Oriunde, Doamne, mă duc, de toată lumea sunt iubit. N-ai ce-mi face, n-ai ce-mi face. Cum este ziua de Paște, nici altul nu se mai naște. Că voi toți știți ce-am să spun, că pentru voi sunt jupun. Stop, stop, așa, ca idee, fără să scriu nimic, fără să fac nicio compoziție de acum 2 zile, doar pe loc cuvintele astea, pentru ăștia de acasă, care mă iubesc, să rămână. Ceilalți, m-ați făcut numărul 1, că m-ați enervat, și dacă mă enervați, depășesc numărul 1. Pe bune, I love you! Yeah!